Mr. Kelam, thank you very much for this interview. Domnule Kelam, în 1972 ați trimis în numele a două organizații clandestine o scrisoare Organizației Națiunilor Unite în care solicitați disperat ONU să evacueze Uniunea Sovietică din Estonia. When you prepared a memorandum to UN on behalf of two underground citizens groups which asked for the UN, se întâmpla cu 17 ani înainte de căderea Zidului Berlinului. Free elections. That means 17 years before the fall of the Berlin Wall. Nu era un gest nebunesc pentru acele timpuri. I think it was not crazy. It was looking from outside, it was crazy, but looking from inside, it was. Poate privit din afară părea nebunesc, dar privit din interior era doar o încercare de a ne salva sufletul, de a ne salva integritatea. Era o alegere. Puteai, desigur, să faci cum făcea majoritatea, să te acomodezi, să te adaptezi dictaturii și să-ți spui că nu poți face nimic. Dar nu era adevărat. But there's always something else that could be done. And this is just to start to change. Se putea face ceva. Puteai să te schimbi și să nu mai fii de acord cu minciunile sistemului totalitar. Nici o dictatură nu poate rezista bazându-se pe vorbe goale. Și aceasta a fost și ideea noastră. Să trimitem lumii din exterior un semnal că nu e adevărat ce spune propaganda sovietică, transmițând lumii întregi că 99,9% din populația estoniană susține Partidul Comunist. To send a signal to the outside world that the Soviet propaganda, which told Western democracies that 99.9% of Estonian population is supporting the Communist Party, the only party. Partidul unic. Și am vrut ca lumea să afle că există o parte substanțială a populației care crede diferit, care încă mai crede într-o societate normală și liberă și care speră în redobândirea independenței statului, un stat care în anii 20-30, până la ocupația sovietică în 1940, așadar, era membru al Ligii Națiunilor. Member of the League of Nations in 1920s and 30s until the Soviet occupation in 1940. 1989 vă găsește pe dumneavoastră un istoric renumit din Estonia la un abator de animale. Făceați doar schimburi de noapte. Cum arată amintirile dumneavoastră de atunci? You, respected historian, were working as a night shift worker on a state poultry farm. What memories do you have from that particular day of November 89? De fapt, nu mai lucram acolo. Am lucrat cam 10 ani și a fost una dintre cele mai independente slujbe pe care le puteai ocupa într-o societate totalitară. Ești liber de presiunea politică, ai timp liber mai mult. Iar eu am folosit acest timp pentru a construi un pod între Estonia și lumea vestică. Așa că am împrăștiat informații despre violările drepturilor omului din Uniunea Sovietică. And I used this time for many years to become a between Estonia and the Western world. I smuggled information out of the Soviet Union about human rights violations. Cum făceați asta? It's not anymore secret, but we used Finnish tourists. We filmed the documents. Acum nu mai este un secret. Ne foloseam de turiștii finlandezi care erau destul de curajoși. These films the documents and then post them, sending them to Sweden or to the United States. But that time să ia aceste documente și să le trimită mai departe, în Suedia sau Statele Unite. Culmea este că prăbușirea Zidului Berlinului a coincis cu cea mai mare inițiativă civică din istoria Estoniei, care s-a numit Mișcarea Cetățenească. Namely, it was called the Citizens' Committees Movement. That meant that we proposed that we have to define people living in the Soviet Estonia who are entitled to decide about Estonia's future. Might a change happen sometimes? We didn't know whether it would happen.
And it was not about nationality, it was about citizenship. Who were legal citizens of independent Estonia before the Soviet takeover. And we tried to find it out. So we called every person living there. Prin intermediul acestei mișcări am hotărât să apărăm cetățenii estonieni care luptau pentru dreptul lor de a decide asupra viitorului Estoniei. Nu era vorba de naționalitate aici, ci despre cetățenie. Au semnat această inițiativă toate categoriile de cetățeni de toate naționalitățile și etniile. Eu nu m-am considerat niciodată cetățean sovietic, ci cetățean al Estoniei democratice. 800,000 people decided to sign a statement that I am citizen of independent Estonia. And the population of the country was 1.5 million. That is more than half. Yes, 90% of legal citizens signed it, not regarding their nationality, whether they were Russians. As I said, Russians too were Estonian citizens, part of them, Germans or whatever nationality, Jews. Din cei 1,5 milion de cetățeni cât are Estonia, peste 800.000 de oameni au semnat această petiție, deci 90%. Indiferent că erau ruși, estonieni, germani sau evrei. În ziua următoare căderii Zidului Berlinului, am avut prima întâlnire și am format un comitet național, al cărui președinte am fost eu ales. Și am spus atunci că prăbușirea Zidului Berlinului a fost o încurajare pentru noi, chiar dacă Estonia a mai așteptat 2 ani până să își recâștige independența. Dar căderea Zidului Berlinului a fost o încurajare pentru toate statele aflate sub regimuri totalitare. To gain its independence. Yes, because the Soviet Union disintegrated in August 91. But still it was a significant encouragement that all around totalitarian systems are collapsing and there was hope for restoring democracy. In your country, Estonia, there is a museum of În Estonia, țara dumneavoastră, există un muzeu al ocupației. Cum vă explicați? De ce nu există și în alte foste state sovietice un astfel de muzeu? I think there are in most countries in one or another form. I know about Hungary, very good. Există în Ungaria. Of House of Terror. Da, dar Ungaria este membru al Uniunii Europene. Eu făceam referire la statele care nu sunt încă în Uniune. Members of the European Union. I think this is an encouragement for them to follow suit, because it's not only about the past, it's about the future. Because Orwell, it was George Orwell who wrote that who controls the past will control also future. So without understanding and having information of the past, and without being able to integrate the European history, all different historic experiences in the west of Europe or in the east of Europe, we can't design our common future. I have very, very clearly understood that we need to appreciate, to take. Încurajez astfel de inițiative, căci un astfel de muzeu nu vorbește doar despre trecut, ci și despre viitor. Cine controlează trecutul va controla viitorul, a spus Orwell. Dacă o să fim în stare să integrăm experiențele istorice, să apreciem și să învățăm din lecțiile trecutului, nu vom repeta aceste greșeli niciodată. Crimele unui sistem totalitar au fost condamnate politic și moral, dar crimele sistemului totalitar sovietic nu. Unii vorbesc de subsidiaritate când vine vorba de această temă, dar eu cred că avem nevoie de o înțelegere comună, integrată a trecutului nostru comun sub Uniunea Sovietică. Common understanding, integrated understanding of our common history. Având în vedere toată această experiență a dumneavoastră, cum vedeți ce se întâmplă acum în Ucraina? I think this is a direct result of what we spoke about. That is, if after the collapse of the Soviet Union, the Soviet totalitarian system
would have been judged or assessed at least morally and politically, because for crimes every individual has to be responsible. That's up for the courts, not for political judgment. Este rezultatul a ceea ce am vorbit mai devreme. Dacă după prăbușirea sistemului sovietic acest sistem ar fi fost condamnat, cel puțin moral și politic, căci pentru crimele comise trebuie să răspundă individual cei care le-au comis, nu am fi avut situații ca cea din Ucraina. Nu ar fi trebuit să avem de-a face cu foști KGB-ști ajunși la putere, cum este cazul domnului Putin, și să ne punem problema comportamentului lor. O condamnare a regimului totalitar sovietic nu ar fi permis unor foști agenți KGB să conducă state care au rezultat din destrămarea URSS. O astfel de condamnare ar fi produs o schimbare uriașă, care nu ar mai fi făcut posibilă o criză ca cea din Ucraina. 25th anniversary of the fall of the Berlin Wall. What lessons should we learn from this anniversary? Lesson which could... Aceasta ar trebui să fie una dintre lecțiile acestei aniversări? I would say on having in mind the Estonian experience that I have been fighting an almost hopeless battle to regain a rule of law, free society. Estonian experience has shown that nothing is impossible. At the same time, that's the other side of the coin. Nothing is guaranteed. Dacă ne uităm în urmă la Estonia, vedem că noi am luptat atunci aparent fără speranță să ne recâștigăm statul de drept și libertatea. Experiența arată însă că nimic nu este imposibil, dar nici nimic nu este garantat. Trebuie să fim cetățeni activi, să fim vigilenți, să ne luptăm pentru apărarea drepturilor noastre fundamentale, a democrației, a statului de drept și să nu așteptăm toate acestea de la stat. Noi, cetățenii, trebuie să ne implicăm. Astăzi, chiar dacă noi sărbătorim căderea Zidului Berlinului, încă există, de exemplu, ziduri morale ale Berlinului. Ar trebui să dărâmăm și aceste ziduri invizibile. Mr. Kelam, many thanks for this interview. Thank you.